Un autoturism condus de un bucureștean în vârstă de 54 de ani a intrat în coliziune cu un atelaj Hippo în care se afla un bărbat de 75 de ani. Căruțașul, care venea dinspre Frătești, a efectuat un viraj la stânga, fără să acorde prioritate autoturismului care se deplasa regulamentar dinspre Giurgiu spre București. La accidentul care l-am avut în această dimineață, e vorba de o coliziune între un autovehicul și un atelaj Hippo, o căruță, care dorea să efectueze, să intre, mai bine zis, pe drumul DC-194, pe drumul care duce la Oinacul, venind spre Frătești, iar un conducător al unui autoturist care venea dinspre Giurgiu îl observă probabil prea târziu, intră în coliziune cu el. În urma impactului, căruțașul a suferit răni ușoare, fiind transportat la Spitalul Județean de Urgență Giurgiu. Șoferul mașinii nu a pățit nimic, însă autoturismul pe care îl conducea a fost avariat și a ajuns într-un șanț de pe marginea drumului. Se pare că vinovată de producerea accidentului este persoana din atelajul Hippo. Cu toate acestea, oamenii legii avertizează șoferii să respecte indicatoarele din zonă care îi obligă să reducă viteza. Totodată, conducătorii auto trebuie să dea dovadă de atenție sporită, chiar și în condițiile în care au prioritate. Chiar dacă au, să zicem așa, au prioritate și circulă pe un drum prioritar, e bine totuși să-și ia și măsurile de siguranță și m-aș referi aici la respectarea indicatorilor rutiere, la respectarea marcajelor rutiere și din când în când e bine să ne gândim că cel care conduce o căruță, un tractor, un moped, de multe ori nu au îndemânarea necesară sau de multe ori probabil că au și o afecțiune medicală. E bine să ne luăm și noi măsurile necesare. Atât șoferul cât și bărbatul din căruță au fost testați cu etilotestul, iar rezultatul a fost negativ. În acest caz, conducătorul auto va fi cercetat penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.